Salutare, prieteni! În acest video vă voi arăta niște lămpi de semnalizare pentru oglindă. Eu voi face un mic upgrade la cele deja existente pe mașina mea, și anume pe Peugeot 308. Acestea sunt cu LED-uri dinamice. Lămpile sunt achiziționate de pe AliExpress, link-ul găsiți în descrierea clipului. Eu am ales pe varianta negru, dar veți găsi și pe varianta argintie, asemănătoare cu cele originale ale mașinii. Aceste lămpi sunt compatibile cu Peugeot 207, Peugeot 308, Peugeot 3008, 5008 sau Peugeot RCZ. De asemenea, mai merg și pe Citroen C3, Citroen C4, Citroen C5, Citroen DS3 sau DS4. Această lampă cu LED-uri are inclusiv omologare europeană. Pentru a instala această lampă ne este necesară o pârghie din plastic care ne va ajuta să demontăm suportul de la oglindă al lămpii. Trebuie să scoatem acest capac de la oglindă pentru a putea demonta lampa originală de semnalizare. Folosim pârghia, așa cum spuneam, o introducem între capac, între acest capac și suportul de la oglindă, și practic forțăm pentru a scoate capacul de oglindă. Iată, aici avem și mufa ce alimentează lampa. Și acum lampa împreună cu capacul este scoasă și voi pune lampa cu LED-uri. Demontarea lămpii de pe capac este relativ ușoară. Practic aici sunt câte două cleme de fixare și lampa trebuie doar împinsă, și iată că am scos-o. Iar lampa nouă la fel se montează ușor. Atenție, clemele acestea uneori pot fi prea desfăcute, este suficient să apăsăm pe ele cu ceva pentru a putea fi mai ușor fixate. Și acum am fixat lampa nouă pe suport. Acum nu-mi rămâne decât să conectez mufa în locul ei, pe această lampă. Și să pun capacul împreună cu lampa la loc. Evident, voi face și o probă de funcționare acum. Iată că lampa funcționează perfect. Consider acest lucru un upgrade vizual plăcut pentru mașină. Vă voi lăsa în descrierea clipului link-uri și pentru a achiziționa astfel de lămpi pentru Peugeot 307, 407, Citroen C4 generația veche. De asemenea, vă invit să-mi scrieți în descrierea clipului părerea voastră despre acest lucru. Până data viitoare, să auzim numai de bine!